Salut, eu sunt Paul Mateș și aici pe canalul Fără Bariere încercăm să descoperim tot adevărul despre droguri. Astăzi facem cunoștință cu Rafa și minciunile cărora le-a căzut plasă. Hai să vedem ce putem învăța din viața lui. Salut, Rafa. Salut! Ia zi-ne povestea ta. Eu sunt Rafa, am 31 de ani și deloc sunt din Timiș. Am avut o dependență de 8 ani de zile, dependență de jocuri de noroc, de alcool și de droguri, dar cea mai puternică dependență din viața mea a fost cea de droguri. Lucrurile nu au arătat tot timpul așa și de mic am avut o copilărie foarte faină. N-am avut smartphone, țin minte că primul smartphone l-am primit la vârsta de 14 ani. Am crescut cu jocul din fața casei, fotbal, aveam un râu lângă mine și am avut o copilărie, să zic așa, foarte activă. M-am simțit bine de mic și asta a fost foarte fain. Am ajuns la vârsta adolescenței, atunci am plecat să joc fotbal într-un alt județ. Asta încă de mic mi-a plăcut sportul și a fost o decizie destul de grea pentru mine și pentru familia mea să mă lase la o vârstă așa de fragedă să plec de acasă de la mine. Dar totuși am ales să fac acest lucru pentru că îmi plăcea cel mai mult sportul la vârsta aceea. Am plecat într-un alt județ și jucam fotbal, mă simțeam tot mai bine și toate lucrurile erau faine până atunci în viața mea și nu doar până atunci, dar câțiva ani de atunci încolo. Tot atunci mi-am făcut prima relație cu o fată, tot atunci am început să am anturaje, dar nici pe departe să am tangențe cu drogurile, pentru că făceam și sport și mai cochetam cu alcoolul, cu cluburile, dar bineînțeles nu puteam să fac asta prea mult, deoarece trebuia să fac și prestanțe la fotbal și nu vreau eu, sincer, să fac acest lucru. Am dus-o cât am dus-o așa, vreo 3 ani de zile, după care cumva vreau să fac altceva cu viața mea. Și am plecat de la Arad, am plecat de acolo de unde făceam sport și nu peste foarte mult timp am ajuns să cochetez cu drogurile. Pentru prima oară, asta s-a întâmplat în Timișoara, la vârsta de 20 de ani. Atunci a fost prima oară când am început să consum droguri. Nu pot să zic că, chiar dacă am avut o copilărie faină, am fost încă de mic un băiat mai sensibil, să zic așa, vis-a-vis de fratele meu, care a fost foarte diferit față de mine. Eram cumva mai timid, mai emoțional în partea asta și pentru prima oară când am cochetat cu drogurile și am experimentat această parte, mi-a plăcut din prima și mi-am zis că vreau să fac acest lucru. Totul a pornit, să zic așa, de la o țigară, alcool și nu mi-a fost foarte greu să consum droguri, deși auzisem până atunci că drogurile nu sunt bune, că drogurile sunt periculoase, nu eram nici cel mai mare sfânt, trebuie să recunosc asta și curiozitatea aceea m-a împins să consum. Nu aveam foarte multe informații despre droguri, nu știam ce înseamnă, mai ales mi se spunea că marihuana este ceva foarte plăcut, ceva care te face să te distrezi și am vrut să experimentez și eu și așa am și făcut. Nu știam ce urmează, pentru că drogul s-a prezentat ca ceva foarte fain și așa a fost. Și așa am început să consum droguri. Am cochetat, am consumat și asta era într-un anturaj, să zic așa, în care erau câteva fete și câțiva băieți. Și acea presiune a anturajului m-a forțat, să zic așa, în ghilimele. Până la urmă eu sunt liber să aleg, dar cumva m-am simțit forțat să consum și eu marihuana și așa am început să consum. Din nou presiunea grupului și o să regăsiți problema asta și în celelalte mărturii. Și din nou găsim marihuana, Maria, Ioana, cannabis, ganja, papacioaca, deschizătorul de drumuri, cum se mai zice, ca promotor al lumii drogurilor. De la marihuana am dat și de droguri mai puternice, dar asta nu s-a întâmplat peste noapte, pentru că, deși a fost ceva fain la început, totuși consideram că era destul de periculos toată treaba asta cu drogurile. Renunțasem la fotbal, renunțasem la tot ceea ce făceam eu până atunci și tot mai mult mă regăseam în anturaje nepotrivite, să zic așa, în care cei mai mulți consumau droguri. Începusem să consum tot mai des, regulat și cumva viața mea se îndrepta tot mai mult spre partea aceea de consum. Am ajuns să merg și în cluburi, mi-a plăcut foarte mult muzica electronică. Acolo am început să consum și alt fel de droguri mai puternice, cum ar fi amfetamină sau pastile. Și tot mai mult mă adânceam în aceste dependențe și cumva m-au sedus
acele substanțe chimice care pe moment mi-au dat o stare de bine. După aproximativ 2 ani de consum, nu mi-am dat seama că sunt așa de puternici în viața mea și deja eram dependent de droguri. Consumul regulat a dus la o dependență puternică. La început credeam că pot să le fac față, că pot să renunț când vreau eu, dar s-a dovedit că nu este așa cu consumul de droguri și consumând din când în când am ajuns să fiu dependent. După aproximativ 2 ani de zile am vrut să renunț la această dependență și când am zis stop, mi-am dat seama că nu pot să renunț și nu după multe zile am început să consum din nou și din nou și din nou. Atunci am plecat din țară, într-o țară străină, am plecat din România să locuiesc altundeva, acolo am început să am un serviciu foarte bun și îmi doream ca viața mea să se schimbe, îmi doream să renunț la droguri și la toată partea asta care nu mai era chiar așa de faină ca la început. Cumva distracția dispăruse și toată starea de bine s-a transformat în ceva mai puțin plăcut. Și toată, să zic așa, fericirea pe care mi-o promisese drogurile, de fapt s-au transformat în ceva mai puțin fericit și toată viața mea cumva se învârtea în jurul acelui drog sau acelor droguri, acelor dependențe și vreau să renunț pentru că mă țineau prins și relația cu părinții, relația cu apropiații, cu prieteni era tot mai rece și mă îndepărtam tot mai mult de ei. Drogurile cu timpul au ajuns să-mi transforme caracterul, modul de a gândi, pentru că nu mai știam când eram treaz, când eram drogat și automat viața mea era așa foarte haotică, nu mai știam cine sunt cu adevărat. Am vrut să renunț și mi-am dorit din toată inima, am plecat în străinătate, după cum am zis, și acolo vreau să încep o altă viață. Să-mi cumpăr și o mașină, nu știu, ca orice tânăr, să fac bani, să-mi ajut familia, prietenii și așa mai departe, dar nu-mi dădusem seama foarte serios că eram prins puternic în aceste dependențe. Deși am încercam prin tot felul de metode și nici de cum nu am reușit. Se dovedise că, de fapt, toată treaba asta cu drogurile nu este chiar așa de faină cum era la început și vreau să am și o viață normală, să renunț la toate cele și știu că nu mai dormeam nopțile, toleranța era tot mai mare, nu mai vroiam să merg la muncă, dar trebuia să merg. Aveam nevoie să mă întrețin consumul, să-mi plătesc cheltuielile de zi cu zi și cumva trăgeam de mine. Asta s-a întâmplat aproximativ 4 ani de zile în care am dus așa și cu munca și cu dependența și viața mea era total haotică. Nu mai știam cine sunt. Au început drogurile să-mi fure totul. La fel ca și în celelalte povești de viață, și la Rafa, odată cu consumul început, viața începe să se învârtă în jurul consumului, controlul se pierde foarte repede și vedem cum consumul crește și plăcerea scade. Iar apoi ajungi să te transformi într-o persoană pe care nici tu nu o mai recunoști. Și de-a lungul timpului am încercat prin tot felul de metode să mă las de dependență, tot ceea ce mi-a stat în fire, în puterea mea, să zic. Mi se părea ciudat că vreau să renunț și nu pot. Nu puteam să accept acest lucru. Adică cum nu pot, aveam voința din toată inima, dar nu și puterea să renunț. Și până acolo duce dependența, încât ai voința, dar nu și puterea să schimbi acest lucru. Și pare ciudat în prima vedere. Și una dintre caracteristicile unui dependent este că e în starea asta de negare, cel puțin câțiva ani. Mă las, vreau să renunț și când îți dai seama că nu poți, nu-ți vine să crezi. Și automat atunci stima de sine scade foarte mult, încrederea în sine scade foarte mult pentru că zici cum de nu pot să renunț la această dependență, mă lupt de atâția ani și totuși nu pot. Și atunci viața începe să devină tot mai destructivă și încep să te urăști, așa cum am făcut eu, am început să mă urăsc, am început să mă disprețuiesc și nu venea să cred că am ajuns un dependent care consumă droguri în fiecare zi. Deja făceam asta zilnic și nu orice drog, erau droguri puternice și cumva eram un dependent înrăit de droguri. Au trecut 5 ani de dependență și viața mea era tot mai seacă. Dacă la început drogurile mi-au dat ceva puternic, o senzație puternică de bine, acum viața mea era lipsită de orice emoție faină și nimic din jurul meu parcă nu mai avea nicio culoare. Au stors din mine aceste droguri, tot ce avea mai bun și pe lângă
emoțiile, pe lângă, nu știu, starea mea de bine, drogurile mi-au furat și relația cu apropiații, cu familia. Și într-un final am fost dat afară și de la muncă și până la urmă drogurile au ajuns să-mi fure totul. Dacă ies drogul și dependența în sine, plăcerea aceasta s-a prezentat ca ceva, ca un prieten foarte bun, s-a dovedit a fi de fapt cel mai mare dușman. Și de fapt asta fac drogurile. Vin și îți promit ceva, îți dau ce este drept, ceva pe moment după care ajung să-ți fure totul. Am ajuns pe drumuri, am ajuns să mă disprețuiesc, am ajuns să nu mai am absolut nimic bun în viața mea și mă resemnasem cu ideea că persoana asta voi fi toată viața mea, un om de nimic, un om dependent, un om care nu se mai poate lăsa și care nu mai are nimic de demonstrat nimănui, nici măcar mie. Pe măsură ce te adâncești în consum, lupta împotriva dependenței devine tot mai grea și continui să te afunzi și mai mult în consum. E un cerc vicios. O plăcere de moment se transformă în ceva ce îți fură totul: demnitatea, relațiile, visurile, emoțiile, sănătatea, dragostea și ani din viață. În cel mai negru moment din viața mea, în cea mai grea perioadă din viața mea, mă auzisem de centrul Teen Challenge, acest centru de reabilitare, și nu mi-a mai rămas nimic de făcut decât să intru în acest centru. Momentul în care a venit schimbarea mea, să zic așa, a fost atunci când am acceptat cu adevărat că am o problemă și că nu pot de unul singur să renunț la aceasta. Și acela a fost un moment în care am acceptat ajutorul celorlalți și atunci, cu ajutorul lui Dumnezeu și cu ajutorul acestui program de la Teen Challenge foarte bine stabilit, foarte bine organizat, viața mea s-a schimbat. În acest centru, prima oară când am intrat, mi-a plăcut de acei oameni, asta m-a atras, fețele acelor tineri care erau plini de seninătate, de pace, de liniște. Îmi doream și eu să am acest lucru și nici de cum nu-l obținusem în trecut și îmi ziceam, ok, vreau și eu să fiu așa, vreau și eu să devin un om nou, să am o viață normală și mi se părea din domeniul science fiction să fiu și eu așa, dar crezusem în acest program și auzisem multe povești multe povești cu oameni care au fost schimbați prin programul Teen Challenge și am făcut tot ce a ținut de mine ca să mă schimb și acest program m-a ajutat să-mi revin. Bineînțeles, a fost foarte greu, au fost momente de durere, au fost momente de conflicte acolo în centru, au fost momente în care am vrut să plec, dar totuși ceva m-a ținut acolo și cu ajutorul staffului de acolo, cu ajutorul acelor oameni și cu acest program bine stabilit, viața mea s-a schimbat. Tu ai ajuns rău și asta te-a făcut să ajungi într-un centru și acolo să fii reabilitat și să scapi. Dar ce soluție ai avea pentru un tânăr care încă n-a ajuns rău, dar are acea poftă și nu poate să scape de ea? Cum poate să scape el? Cred că tăria dependenței vine prin repetare și cu cât repeți mai mult să consumi droguri, cu fiecare doză dependența se face tot mai puternică și cu cât ești mai la început, șansele sunt tot mai mari să renunți la această dependență. Și cred că una dintre cele mai mari probleme ale unui dependent este anturajul și acele mecanisme prin care funcționează el mereu, locurile în care consumă, prietenii lui și este mult mai posibil să renunți la consum în primă fază sau în primele luni sau poate chiar în primul an de consum. Bineînțeles, atunci când dependența deja este puternică, așa cum a fost în cazul meu, e foarte posibil sau cel mai probabil să ai nevoie de ajutor. Dar dacă consumul este la început, șansele sunt mult mai mari, la fel ca în orice dependență, fie că este de droguri, de alcool, de țigări, ai o putere mai mare să renunți și trebuie să faci tot ce ține de tine. Trebuie să nu-ți fie frică de această decizie dureroasă de a renunța, pentru că cu cât avansezi mai mult, este tot mai grea și tot mai dureroasă și la un moment dat nu mai ține de tine. Cât de important e să realizezi consecințele pe care ai putea să le culegi. Abonează-te la canalul nostru, răsfoiește tot canalul, vezi toate mărturiile, intră și pe www.fărăbariere.ro. Credem că o să-ți placă materialele pe care le-am pus acolo. Hai să avem o discuție ca în familie și să descoperim împreună tot adevărul despre droguri. Ne vedem curând!